sunt Alexandru Arambașa. Din experiența pe care sunt hairstylist, sunt și trainer, sunt și antreprenor, lucrez în domeniul frumuseții ca hairstylist de 9 ani aproape. Am căpătat puțin experiență cu mediul online, n-am fost familiarizat cu chestiunea asta în ultimul timp, dar a trebuit să mă adaptez datorită timpurilor, datorită situației prin care am trecut. Și vreau să continui episodul, de fapt, sau serialul, de fapt, Fact Show, și am decis să-l continui printr-un vlog de educație, în care să am sau să fie câte un invitat la fiecare emisiune din diferite domenii, să dezbatem o problemă de care eu sunt fascinat de o perioadă. Am dezvoltat un curs pe această temă, problema de comunicare. Comunicare, atitudine, consulting și tot ce cuprinde, de fapt, acest concern de comunicare. În primul episod îl am alături de mine pe omul care m-a ajutat și m-a învățat cum să-mi structurez practic gândurile din punct de vedere al trainingului. Sorin Feroiu este master trainer, chiar dacă lui nu-i place să îi zic așa, este master trainer și cu experiență în educație de peste 20 de ani. Sorin, îți mulțumesc pentru invitație, prima emisiune de genul ăsta. Mulțumesc și eu, Alex, pentru invitație. Am început-o cu tine pentru că așa am simțit, că cu tine trebuie să plec, pentru că m-ai învățat să-mi structurez niște chestiuni și așa am simțit. Îți mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag. Sorin, astăzi vreau să-ți spun, să dezbatem niște chestiuni despre comunicare. În general, am selectat niște întrebări pentru tine, bineînțeles pe segmentul de training, adică chiar dacă la fiecare emisiune o să fie câte o persoană din diferite domenii, bineînțeles, oameni care lucrează cu oamenii, pentru că până la urmă comunicarea e între noi. Bine, este și între noi și computer, dar practic computerul face o cuplă tot între noi. Sorin, vreau să intru direct în priză cu tine cu întrebările. Vreau să te întreb, clienții cu care lucrezi tu au o problemă de comunicare? Păi, hai să spun așa, Alex. Am stat și mi-am făcut un calcul. Cred că peste 80%, poate un procent mai mare, 85% dintre clienții pe care îi abordez, atunci când mă duc să fac o analiză de nevoi, spre exemplu, îmi spun lucrul ăsta. Am o problemă de comunicare cu oamenii mei, în echipa mea, care se manifestă între o echipă sau alta. Așa încep. Și asta e foarte, foarte tare, fiindcă conceptul ăsta de comunicare mie personal mi se pare extrem de larg și nu mă ajută să-mi dau seama care sunt nevoile lor reale. Și atunci intru puțin în detalii și ajung să descoper lucruri, spre exemplu, de la conflicte între membrii echipei până la lipsa procedurilor în cadrul grupului de lucru sau în cadrul companiei, și așa mai departe. Cu alte cuvinte, ei menționează ca o problemă de comunicare ce se ascunde de desubt, sunt lucruri mult mai detaliate, mult mai deep. Așa e. Dar este practic un punct, adică nu știu dacă în toate cazurile, dar poate reprezenta problema asta de comunicare practic un punct de plecare al tău în a intra practic în curs cu ei, adică prin această comunicare poți să-ți dai seama de nivelul lor sau de unde să începi? Da, cu condiția, îți spuneam și înainte, să înțeleg exact care sunt chestiunile pe care ei vor să le schimbe sau să le corecteze sau să le îmbunătățească, spre exemplu. În fond, pe asta mi-am și bazat, practic, brandul sub care lucrez, Soft Learning. Adresăm chestiunile soft de comunicare, în special, și de relaționare. De asta e foarte important. Felul în care intri și spargi gheața cu ei. Am fost la cursul tău la începutul anului. La începutul anului am fost și pot să spun că ce mi-am dat seama din punct de vedere al comunicării, că ăsta este subiectul de azi, mi-am dat seama că practic comunicarea a reprezentat pentru tine un pivot în ați manifesta informația ta.
felul în care noi ne-am făcut roleplay-urile, de fapt s-au bazat pe comunicare. Comunicarea a fost fundamentul a ceea ce a însemnat schimbul ăla de informație între noi. Pentru că, ok, să zicem că știi să comunici, ești bine pus la punct din punct de vedere al comunicării, ai informația necesară pe care poți să o exprimi, dar exact cum ai spus tu mai de mult, contează foarte mult să ai și o structură. Și cred că undeva are, nu știu, comunicarea o structură. Păi, dacă nu-ți transmiți mesajul într-un mod structurat, vor fi unii oameni pe care o să-i pierzi. Pentru că unii oameni din audiența ta, cei care te ascultă, resimt nevoia de structură. Aș putea generaliza, deși știu că nu e ok să spun cu generalizări, dar zic că liberă. Adulții au nevoie și de structură atunci când comunică. Ei trebuie să înțeleagă de unde au venit și unde sunt și încotro se îndreaptă în călătoria în care tu îi inviți, presupunând că ei cu tine într-o călătorie de învățare, spre exemplu. Mai ales că e vorba de training-uri aici. Da. Adică nu e comunicare în timpul liber. E vorba de un training, e vorba de oamenii cu care tu ai de-a face. Așa e. Uite ce am observat, Alex. Am observat un lucru foarte, foarte interesant. Oamenii, așa cum îți ziceam înainte, spun: băi, am o problemă de comunicare. Oamenii mei nu comunică. Ajung să observ acolo următorul lucru. Deși majoritatea au intenții pozitive atunci când discută cu ceilalți, în partea cealaltă, efectul asupra celelalte persoane nu este la nivelul intenției. De multe ori e mai jos. De ce crezi că se întâmplă asta? Știi de ce? Pentru că oamenii sunt cel mai adesea, din câte am observat eu în experiența mea, atenți poate la cuvinte. De multe ori nu sunt atenți la celelalte aspecte ale comunicării. Spre exemplu, tonul. Spre exemplu, mimica feței sau contactul vizual. Și când nu-ți atingi efectul pe care intenționezi să-l ai cu ceea ce spui celelalte persoane, uneori soluția poate fi aici. Dar pentru asta e nevoie ca oamenii să înțeleagă. Știi că sunt surprins și acum, după atâția ani de predat, sunt oameni care nu pun accent foarte mare pe aspectele astea ale comunicarea, de exemplu, non-verbală. Da, nu pun accent. Sunt oameni care, probabil, din ce spui tu, oameni care ar ști să comunice, adică ar avea capacitatea de a transmite informația într-un fel. Sunt structurați, dar, sunt logici. Comunicarea non-verbală nu îi ajută să se exprime cum trebuie sau nu se fac înțeleși. Era o diferență la frază unde pui virgula. Probabil tot aici e o chestiune de a ști să te faci plăcut și mimica, gesturile, tonul, ritmul, volumul. Poate să studieze oamenii, adică sigur. Se poate antrena un temperament, de exemplu, mai vulcanic, coleric. Se poate antrena, dacă vrei, comportamentul care să te facă să apari poate mai calm, în cazul ăsta pe care l-ai menționat tu. La chestiunea cu temperamentul e mai mult de discutat. Dar ai întâlnit, de exemplu, manageri care au dorit și și-au dat seama că rolul, să zicem, unul training e important, dar felul în care comunicau ei angajaților acest lucru, chiar dacă era dintr-o intenție pozitivă, că până la urmă intenția din spatele acțiunii contează, dar felul în care ei îl exprimau era un pic, nu că să zic greșit, era un pic, nu știa cum să o facă, adică... Hai să spun că nu ajuta obținerea unor efecte maxime ale trainingului. Da, și o să-ți dau un exemplu. Deși, spre exemplu, în povestea pe care ți-o spun, cursul a fost cerut de unul dintre manageri, atunci când a comunicat echipei, le-a spus așa: băi copii, mergeți la un curs de comunicare, chiar era un curs de comunicare ca să-și rezolve anumite chestiuni de relaționare între ei. Mergeți la un curs și o să fie foarte fain și o să vedeți voi. Atât le-a spus. Ei bine, ce am observat este că impactul în creșterea eficienței trainingului pe care îl fac de obicei în sală, impactul crește atunci când managerul comunică foarte bine încă de la început, le spune angajaților câteva lucruri despre curs, în timpul cursului și în special la finalul cursului. Și nu sunt lucruri complicate, Alex, lucruri pe care ar trebui să le spună un manager. Poți să-mi dai un exemplu? Adică în loc înainte de curs ar putea să le spună:
dragilor, iată cursul, uite despre ce o să fie vorba, aștept de la voi să vă implicați, să experimentați acolo, să fiți deschiși, să le spună foarte clar, simplu, ce așteaptă de la ei în termen de comportamente pe timpul sesiunii de training. Poate în timpul sesiunii de training, în pauze, ar putea să dea un mic telefon să întrebe cum e. În niciun caz să-i ia cu probleme de servici. Hai, lasă-l încolo de training. Vezi că mai ai de luat niște comenzi sau vezi că ai de rezolvat niște cerințe ale clienților. Ci pur și simplu să întrebe cum e, ești ok, foarte bine, continuă așa. Iar la finalul sesiunii de training ar putea să le spună un lucru de genul cum a fost, ce ai învățat, ce ai de gând să schimbi în urma participării la acest curs. Astea sunt lucruri simple pe care dacă le-ar face toți managerii, investiția pe care au făcut-o în programul de training s-ar optimiza. Da. Adică el pregătește practic terenul. Managerul, rolul lui este să pregătească terenul și să obțină feedback-ul. Da. Îmi spui lucrurile astea, îmi dau seama că le zici tocmai din cauza faptului că e clar că există o problemă în acest sens. Adică o întâlnești, genul ăsta de problemă? Am întâlnit-o, o întâlnesc și tocmai pentru asta mi-am format obiceiul ăsta ca atunci când discut cu un proprietar de firmă sau cu un manager de departament desfășurarea unui training, îi spun lucrurile astea de la bun început, îl implic și îl rog să fie parte, co-creator la această experiență din perspectiva pe care ți-am spus-o puțin mai devreme. Uite, apropo de chestia asta, e o noțiune foarte importantă ce zici și chiar practic, eu cred că ai putea să răspunzi la o nedumerire de-a mea într-un sens. Mi s-a întâmplat un trainer mare din România, din domeniul meu, a avut la un moment dat niște cursanți veniți de la un salon mare din București și pe stiliștii respectivi stăteau pe telefoane, nu erau atenți la curs, un curs într-adevăr foarte important. Crezi că este vina lor în totalitate sau și a managerului de salon care le-a comunicat cursul? Sau poate fi amândouă? Aș adăuga și al treilea factor. Al treilea și al patrulea. Programul, interactivitatea programului și trainerul, care, până la urmă, are datoria de a agrea împreună cu grupul câteva reguli de bază încă de la bun început, ca să creeze o experiență de învățare. Da. Tot la... Și ca să-ți răspund la întrebare, aici nu știu dacă managerul putea să influențeze într-un fel sau altul, altfel decât povesteam puțin mai devreme, să-i roage încă dinainte sau să le spună că așteaptă de la ei să fie deschiși și implicați. Cred că aici programul de training și metoda trainerului fac diferența. În timpul cursului, responsabilitatea mare este a trainerului să creeze interactivitate, să-i facă pe oamenii ăia să-și dorească să fie acolo. Da, să-l strânească, practic. Da. Iar aici ține de metoda și de abilitățile trainerului. Da. Vezi, tot undeva în comunicare ne duce, tot în felul în care el își comunică, practic, își împachetează practic ceea ce pregătirea lui și o transmite prin comunicare, că n-ar avea cum altfel. Care e diferența dintre training și consultanță? Cred că sunt foarte mulți oameni care fac o confuzie între training și consultanță. E posibil. Cred asta și am văzut traineri care se intitulează și consultanți, deși poate uneori nivelul de expertiză într-un anumit domeniu pe care îl au nu este atât de relevant. Trainingul presupune învățare și dezvoltare. Consultanța presupune să fii specializat într-un anumit domeniu, să poți să identifici anumite probleme și să poți să oferi soluții în domeniul respectiv. Sunt lucruri diferite. Să fii trainer nu înseamnă obligatoriu că poți să fii și consultant, la fel cum și invers. Consultanți care pot crede că sunt în măsură să învețe un adult, să-l sprijine să-și dobândească noi abilități. De exemplu, tu vrei să spui că există o diferență între, adică poți să fii consultant bun
Dar nu poți să fii un trainer bun sau Cu poți să fii un siguranță. trainer bun și nu poți să fii un consultant bun. Cu siguranță. Ce face această diferență? Adică nivelul de pregătire, felul în care structurezi. Da, nivelul de pregătire și metoda pe care o abordezi. Sunt două metode total diferite. Da. În training, spre exemplu, lucrezi cu adulți și trebuie să ții cont de modul în care învață adulții. Și atunci îți structurezi programele, materialele, astfel încât oamenii să vadă relevanță, să le trezești curiozitatea, să-și dorească să fie acolo, să se implice, să participe. În consultanță e nevoie de o specializare strictă, nu mai lucrezi cu grup neapărat, ci poate cu individual, cu indivizi în parte, lucrezi foarte mult cu procese, îți trebuie multe cunoștințe despre procesul pe care vrei să îl îmbunătățești la clientul respectiv. Sunt diferențe mari din punctul meu de vedere. Poți, de exemplu, să te duci să-ți dorești să devii trainer sau să fii un trainer și în upgrade-ul tău profesional, adică în felul în care tu te construiești ca și trainer, să ajungi să te duci spre consultanță și să-ți placă și să renunți la chestia de trainer sau să le faci în paralel? Există opțiunea? Există opțiunea să le faci în paralel. Da, există de asemenea opțiunea să și renunți la una în favoarea alteia dacă descoperi că poți aduce mai multă valoare. Pe de o parte, și dacă descoperi că tu ești ok în postura respectivă. Da. Fiindcă, vezi, aici una dintre convingerile mele este că dacă nu-ți place ceea ce faci, la un moment dat se vede. Și vei influența pe cei din fața ta într-un mod pe care ți-l dorești sau pe care nu ți-l dorești. Dar se vede. Da, asta e foarte important. Da. Tu acum e foarte ușor ca tu să transmiți, cel puțin publicului nostru care se uită la noi, e foarte ușor să transmiți pentru că tu transmiți și prin emoție, prin experiență. Adică e o diferență între a vorbi strict dintr-o carte tehnică și de a spune din experiența ta. Vreau să mergem mai departe. Vreau să te întreb o chestie foarte actuală. Foarte pe timpurile pe care le trăim sau în timpurile în care suntem. Cum răspund clienții la trainingurile online pe timpul pandemiei? Sau în timp de pandemie? Păi a fost chiar dacă acum, astăzi, nu știu cât suntem astăzi, 23 cred, iunie, situația e puțin diferită față de începutul lunii martie, când lucrurile au demarat. Clienții răspund. Am solicitări de training în online. Chiar dacă cea mai mare parte a cursurilor în ultima vreme, pot spune chiar toate s-au mutat în online, clienții cer. Dar vezi tu, e o diferență între cel care practic cere trainingul și care poate fi proprietarul unei afaceri sau poate fi un manager de departament și cei care participă. Cel care cere trainingul, hai să spun ownerul, da, vede nevoia, observă niște probleme pe care vrea să le rezolve în cadrul echipei lui, vrea să-și îmbunătățească anumite rezultate ale business-ului, dorește lucrul ăsta. Și pentru el, inclusiv trainingul online este ok. Și am să spun un lucru interesant, chiar din perspectiva costurilor, dacă vrei, pentru că până la urmă costurile unei astfel de participări se reduc dramatic. Imaginează-ți că nu mai plătești locații scumpe, sofisticate, exotice sau obișnuite, oricum care veneau cu un cost care aproape dublează costul unei experiențe de învățare, unui training. Ei bine, participanții, cei care participă la cursurile online în această perioadă, au o reacție poate diferită. Și am observat că în prima parte, și aici vorbesc de luna martie-aprilie, oamenii participanții la training aveau o problemă emoțională mai degrabă. Erau stresați de ceea ce se întâmplă, de partea medicală a acestei perioade prin care trecem și nu numai, erau stresați chiar și de partea economică. Sentimentul de incertitudine era foarte prezent. Ce o să se întâmple cu jobul meu? Ce o să se întâmple cu mine? Ce o să se întâmple cu ceea ce fac eu acum? În perioada asta, trainingurile au continuat. Chiar dacă nu cu aceeași frecvență, dar au continuat. Și ele toate dorință. Da, s-au mutat în mediul online. Au fost anumiți owneri, anumiți manageri
care au fost constrânși de situație, chiar dacă probabil nu credeau ei în training-uri atât de mult și în vânzarea propriu-zisă, adică haide să vindem, nu avem timp de chestii în astea și trebuie să... Și acum s-au gândit că trebuie să se repoziționeze, să se direcționeze către training-uri, adică s-a întâmplat probabil ca oamenii să realizeze că lucrurile se schimbă. Au realizat cu siguranță și uite ce observ eu. Nu neapărat are legătură cu perioada prin care am trecut, dar atunci când un proprietar de firmă sau un manager de departament observă că are o problemă în cadrul echipei sau companiei, de orice gen, comportamental, de rezultate care nu sunt conform cu așteptările lui, de cele mai multe ori se gândește la training. Asta fac și acum. Repet, nu ține neapărat de perioada prin care trecem. Apare o problemă, unul dintre primele gânduri este hai să mă gândesc cum pot să o rezolv, iar una dintre soluții este trainingul. Ce s-a întâmplat în perioada asta e faptul diferit, e faptul că trainingurile s-au mutat în online. Comunică diferit oamenii în online? Da, foarte diferit. Poți să-mi dai niște exemple? Care e o diferență, de exemplu, între comunicarea trainingurilor în online față de trainingurile convenționale, să le numesc așa? Păi uite, o experiență pe care am sesizat-o și am experimentat-o pe pielea mea din două perspective. Odată livrând training în online, fiindcă am făcut lucrul ăsta, o să-ți povestesc poate mai încolo, da. Și a doua oară participând la training-uri online, fiindcă neavând know-how pentru livrarea în online, primul lucru pe care l-am făcut a fost întâi de toate să particip eu însumi la cursuri online, să experimentez, să văd cum este, să observ cum se întâmplă. Și una dintre diferențe este dată de faptul că anumite experiențe practice pentru însușirea noilor abilități e mai dificil să le faci în online. În special experiențe care necesită mișcare. Am participat la un curs foarte fain de improvizație și erau multe exerciții care necesitau mișcare, să ne deplasăm. Le-am făcut, senzația pentru mine a fost ok, dar cred că mi-ar fi plăcut mai mult să fi fost undeva, să fiu aproape de în aură, să se construiască o aură comună. Da. Fiindcă comunicam doar cu un ecran de calculator, dar au ieșit foarte fain până la urmă. Asta e o diferență, și anume exercițiile practice. O altă diferență a modului în care s-a schimbat comunicarea în online versus cursurile în sală e de data asta o diferență în bine. Oamenii au sesizat că dacă vorbesc mai mult deodată, pur și simplu sunetul nu se mai ascultă și asta din cauza limitărilor tehnice. Da. Și atunci partea bună pe care o observ este că timingul per persoană. Timing per persoană și disciplina de a îl asculta pe celălalt până termină, înainte de a interveni. Asta e un foarte interesant, da. Uite, o chestiune din experiență. Din punct de vedere structură și construirea trainingului, a trebuit să țin cont de toate aceste aspecte care s-au modificat. Suntem constrânși până la urmă de situații. De fapt, puternic ești atunci când te adaptezi. Da. Și cred că adaptarea e o mare... Oamenii se adaptează, se pare, foarte repede și foarte bine. Unii, da. Da, unii se adaptează mai greu, unora le e un pic mai greu să iasă din zona în care ei se simt puternici și stăpâni. Zona de confort. Să o numim așa, totul zona de confort. Uite, ca și concluzia mea, din punctul ăsta de vedere, al trainingurilor online, eu, de pildă, sunt o persoană care îi place foarte mult să aibă contact direct, lucrez lângă om, adică mie îmi plac oamenii și îmi place să rezonez cu aura lor. Discutam la un moment dat cu cineva care îmi susținea punctul de vedere. Sunt un om care, sunt un om care își întărește convingerile tocmai luând în considerare și cealaltă opțiune. Adică cred în ceva și aia e convingerea mea, nu cred că e ok, că am capul pătrat. Cum îmi întăresc convingerea de fapt? Tocmai prin felul în care eu văd și cealaltă perspectivă, adică iau în considerare, și dacă e și așa bine. Și atunci la un moment dat mi s-a zis că nu e bine cu trainingurile astea online sau cu comunicarea online din toate punctele de vedere, că nu e bine, că ne limităm noi ca oameni. Eu cred că
oamenii niciodată nu o să ajungă doar, sau cel puțin în următorii 100 de ani, nu o să ajungă să vorbească doar prin prisma unui calculator. Cred că o să se mixeze cumva situația. Cred că lucrurile o să fie mixte, adică online cu fizic, și cred că cu tărie că mediul ăsta și felul în care oamenii se adaptează și din punct de vedere al online-ului îi va ajuta și în comunicarea, Cu siguranță. comunicarea normală, comunicarea față în față, om cu om. Cred că cumva se revarsă. Undeva eu cred că disciplinează cumva. Cum ai zis și tu, problema respectivă tehnică genera o situație sau o stare de băi, trebuie să fim atenți, că nu mai putem să vorbim. A schimbat comportamentul, practic. Mediul Exact. schimbă comportamentul. Și se mai vede încă o chestie, probabil că și managerul cumva e mult mai dedicat atunci când zice, băi, tu te la cursul ăla online, adică tu înțelegi ca și trainer, bă, treaba e serioasă. Adică nu mai vine X să stea pe telefon sau că trebuie, că i-a zis șef. E acolo că e clar că trebuie să fii atent, că lucrurile se schimbă. Se schimbă. E bine, a fost un șoc, cum să zic, un PAM. Cum răspund clienții la trainingurile astea pe timpul pandemiei? Avem câteva feedback-uri de la tine, de exemplu, care ești un om de training cu experiență vastă. Are importanță felul în care managerul comunică angajaților că trebuie să meargă la un training? Da, dar cred că ți-am spus punctul meu de vedere vis-a-vis de aspectul ăsta. E foarte important ce le spune înainte, în timpul și după sesiuni. Practic trebuie să-și formeze un triunghi, dacă o luăm așa schematic, Da. să se regăsească în acel triunghi, adică să umple cadrul. Da. Tot prin comunicare. Da. E foarte interesant acest aspect de comunicare pentru că mi-am dat seama, vorbeam cu niște americani, m-am împrietenit la un training în afară și povesteam despre cursul meu la care încă lucrez, că îmi place. Adică nu, l-am făcut, dar încă lucrez la modul să-i creez o aură. Și erau foarte entuziasmați și erau foarte open. Mi-am dat seama că noi, atunci când o să ne dobândim și o să ne însușim această comunicare și o să ne îndreptăm atenția către ea, noi o să avem mult mai multe de câștigat pentru că noi punem și mai mult feeling. Și cred că undeva mixate lucrurile dau bine. Crezi în chestia asta că omul poate să combine cele două elemente de feeling și de structură, cum să zic, informativă sau de teorie, adică ele mixate creează un aspect, de fapt, cel mai bun? 100%. Îi spui feeling, eu îi spun emoție. Da. Atunci când pui emoție în structura pe care o construiești și în care vrei să inviți pe toți participanții, spre exemplu, la cursul tău pe care îl construiești, atunci lucrurile ajung se duc către nivelul de excelență. Dacă pui doar structură, fără emoție, știi, spunea cineva, dacă tu nu crezi în ceea ce predici acolo în fața oamenilor, de ce te aștepți ca ei să creadă? Corect. Și asta m-a influențat și a pus amprenta pe modul în care îmi construiesc cursurile și pun acolo, fiindcă îmi place să le construiesc bazate atât pe modele consacrate, cât și pe propria experiență pe care am căpătat-o în mod direct sau pe care am cules-o din diverse grupe de specialiști cu care am lucrat. Și pun acolo lucruri în care cred. Nu cred că am predat vreodată, sau nu mi-aduc aminte cel puțin. Lucruri în care nu ai crezut. Lucruri în care nu am crezut. Trebuie să regăsești. Da. Trebuie să se vadă, nu știu, e sclipirea aia din privire, e pasiune. E pasiune. Cred că, uite, comunicăm și prin pasiune. 100%. Adică e un element sau ar fi un element de comunicare sau prin care comunicăm în ceea ce facem noi, de regulă. 100%. Sorin, ce rol a avut pentru tine pandemia? Cum te-a influențat pe tine? E o chestiune foarte interesantă care se leagă de aspectele comunicării. Mi-aduc aminte că am stat în casă multe săptămâni, destul de multe săptămâni, 6 cred, am stat în casă fără să ies
Păi, în primul rând, primul impact l-am simțit încă de la început când mi s-au anulat toate contractele pe care le aveam și care presupuneau traininguri în sală. Da. Chiar dacă oamenii vroiau în continuare să facă, asta a fost starea de urgență de atunci și așa s-a întâmplat. Apoi, cred că am intrat, ca mulți dintre cei pe care îi știu și cu care am vorbit, am intrat și eu în starea de anxietate. Ok, mă îngrijora viitorul și eu ce fac acum, cum reușesc să gestionez asta. Însă foarte repede mi-am dat seama că dacă nu fac ceva, dacă doar stau și aștept ca lucrurile să treacă, mi-am dat seama că nu e abordarea potrivită. Ți-a influențat, de exemplu, pandemia în prima fază comunicarea cu clienții tăi? Da. Pentru că ai un portofoliu ca și mine de clienți. Da, mi-a influențat-o și am să spun și în ce fel anume. Pe de o parte, unii dintre ei, cum îți spuneam, au decis să amânăm proiectele pentru un moment viitor. Pe de altă parte, alții s-au trezit brusc în situația de a face business mai mult, mai intens decât făceau înainte și au resimțit nevoia să continuăm ceea ce facem în online de data aceasta. Și aici a devenit, și mă întorc la întrebarea ta, cum m-a influențat pandemia sau ce rol a avut pandemia. Păi aici a intervenit prima provocare și anume faptul că nu știam să lucrez și să comunic în mediul online. Sunt la fel ca tine, cum spuneai și tu, îmi place foarte mult să fiu cu oamenii, să observ emoții, să schimbăm reacții, să observ lucruri, să văd cum pun în practică, să ghidez practic participanții în curs în dobândirea noilor abilități. M-am trezit că nu știu să folosesc online. Și atunci ce puteam să fac? Decât să intuitiv am urmat procesul de învățare pe care îl explic și în cadrul cursurilor de trainer pe care le fac. La care deci, practic, tu ai adăugat un element nou în trainingurile tale. Da. Și dacă la început mi-a fost teamă de asta, vreau să spun că acum sunt foarte mulțumit și am inclus livrarea de training online în ceea ce ofer clienților mei și chiar pot să spun ceva, uneori îmi place mai mult să lucrez online decât în sală cu anumite grupe. E foarte fain, este comod, este la îndemână, se poate face de oriunde, e fain. Trag o concluzie că nimic nu e rău pe lumea asta, deci din ceea ce îmi spui tu, că în absolut orice aspect găsim și pozitivul și negativul și trebuie practic să urmărim sensul pozitiv al situației respective. Nu e nimic rău și că trebuie să mergi înainte, trebuie să te adaptezi. Asta nu înseamnă că trebuie să capitulezi sau să te supui cine știe ce bazaconii ți-ar spune, să zicem, un angrenaj de lucruri sau de un sistem, dar trebuie să te adaptezi și tocmai, sau cred că tot prin comunicare se face totul, pentru că revolta agresivă nu e bună. Și cred că de fapt aici se vede în atitudine. Să fac așa o paranteză la ceea ce se întâmplă în lume în general. Cred că de fapt atitudinea ar schimba mult mai multe. Cred că e singura armă care ne-a mai rămas nouă, sau o armă, n-aș putea, unealtă să zic așa, armă e mult spus, prin care noi ne exprimăm practic ceea ce suntem și cum privim lucrurile. Pentru că sunt mulți care, uite, ca tine, care s-au adaptat, s-au reinventat, au găsit de fapt un sens pozitiv în această pandemie, pentru că sunt sigur că ai și niște noțiuni negative, dar ai și noțiuni pozitive. Apropo, balanța, acum, la momentul actual, că probabil la început toți am avut un șoc și ne-a dezechilibrat puțin, dar ne-a trezit și revelații sau ne-a dat revelații, balanța între pozitiv și negativ în această pandemie sau ceea ce presupune pandemia asupra ta, cum este înclinată? Cum se înclină? Eu o percep înclinându-se către partea pozitivă. Și o să spun și de ce, Alex. Dacă nu era perioada asta, nu îmi dezvoltam o serie de produse în online, o serie de abilități de a lucra în online și flexibilitatea de a-mi adapta programele
astfel încât să poată fi livrate în bucăți foarte scurte în mediul virtual. Nu aș fi avut capacitățile astea dacă nu se întâmpla. Pur și simplu Nu erai constrâns. Da, Tu nu aveai practic niciun șoc care să te ducă în mediul online. Ce pot să spun acum este că mă consider profesional mai bun decât eram atunci când am intrat în această etapă. Și atunci, da, zic că pentru mine a fost pozitiv. Înclină spre partea pozitivă. Vezi cât de mult înseamnă practic și comunicarea cu sinele. Nu mă duc într-o zonă spirituală, dar are un sens. Deci are comunicarea cu sinele, că practic tu îți spui ție, băi, trebuie să tragi de tine, trebuie să comunici asta în piață, să comunici. Pentru că sunt foarte multe domenii care probabil au trebuit să comunice în alt fel, că lucrurile se schimbă sau lucrurile trebuie să meargă în continuare, lucrurile nu se pot opri până revin la normal. Trebuie readaptate ca să susținem economia în primul rând și pe noi ca oameni, că ce-ar fi oamenii fără muncă? Foarte interesant conceptul ăsta, Alex, pe care l-ai menționat, comunicarea cu sine. Vezi tu, unii oameni aleg să comunice cu sine într-un mod, hai să-i spun, pesimist. E rău, de ce eu, ce-a făcut ca să mi se întâmple mie toate astea? De ce noi, dar ne văităm? Din acest dialog interior e mai greu să iasă în afară comportamente productive. Și atunci poți să alegi să comunici cu tine într-un mod, hai să nu spun pozitiv, dar spun căutând oportunitățile la modul cel mai responsabil. Ok, asta e situația, ce pot face eu acum? Și când dialogul pe care îl ai cu tine însuți este de modul ăsta, în exterior încep să apară comportamente care te duc către rezultatele pe care le dorești. Altminteri rămâi acolo sau chiar mori. Da. Între ghilimele. De fapt, nu există zonă de confort, nu există decât regresie și ascensiune. Aș putea zice că pandemia, din acest punct de vedere, ne-a dat cumva un șoc, a accelerat cumva procesul sau a făcut un switch pentru toată lumea. Toți au avut ceva. Da. Adică nu poți să spui că poate doar un multimilionar care își petrecea jumătate din an pe un iaht, desprins de realitate, ar putea spune că nu l-a influențat. Cu siguranță și pe l-a influențat din punct de vedere economic, că au mai scăzut acțiunile pe acolo, pe dincolo, dar comunicarea de fapt, sau totul se rezumă tot acolo la comunicare, pe subiectul pe care îl avem, pentru că de fapt totul a plecat în ceea ce te-a privit la comunicarea cu sinele. Tu ți-ai spus ție că trebuie să te duci și trebuie să faci, să recreezi o structură și după care ai transmis-o în piață către clienții tăi. Deci tot prin comunicare ai reușit să te restructurezi, să te repoziționezi și prin comunicare acum păstrezi niște balanțe, tragi niște concluzii, mergi mai departe, știi unde ești ca să știi unde mergi. Așa e. Și întăresc puțin ideea asta, Alex. Da, comunicarea este baza, esența lucrului în domeniul profesional sau personal. Ce pot să spun este că observ la generațiile mai tinere nevoia asta de a învăța să comunici și altfel decât prin intermediul device-urilor. Observ, am întâlnit în companiile cu care lucrez specialiști extraordinar de buni pe tot ceea ce înseamnă tehnologie sau stăpânirea unor procese, însă având gap-uri sau carențe de comunicare interpersonală. Și oamenii ajung să realizeze că doar să fii bun în ceea ce faci nu e suficient în ziua de astăzi, când rezultatele muncii tale depind de foarte mulți oameni. Și dacă depinde de foarte mulți oameni, este esențial cum reușești să le câștigi commitmentul și sprijinul. Poți să le explici oamenilor ce e un gap? O diferență între o stare actuală în care te afli și starea în care dorești să te afli. Când sesizezi că e o diferență între cele două stări, se cheamă gap sau pur și simplu. Realizarea, practic, momentul de realizare
între cele două, să zic așa, viziuni ale tale asupra ceea ce se întâmplă cu tine, de exemplu, sau profesional, sau nu mai contează, de fapt e gap-ul. Conștientizarea de fapt, acestui gap are un efect interesant în a-ți determina motivația de a schimba ceva. Dacă nu conștientizezi, n-ai ce să schimbi. Cum crezi tu din punctul tău de vedere că se va, sau cum crezi tu că va lua formă această comunicare online versus comunicarea fizică, din ceea ce privește ceea ce faci tu, al trainingurilor? Pentru mine, cu siguranță, a adăugat servicii și produse noi Foarte interesant. în portofoliul meu. Înainte nu le aveam. Cu siguranță o parte dintre clienți vor continua să dorească să facem pregătirea în mediul online. Beneficiile sunt multiple, iar alții vor continua să își dorească să facem pregătire în sală. Vei mixa lucrurile. Da, cred că în echilibru, de fapt. Pentru un echilibru. Nu cred că una va înlocui pe cealaltă. Ele doar că s-a adăugat. Au coexistat de multă vreme. Acum cred că s-au conturat și proporția de intervenții în online cred că va crește. Dar nu va elimina interacțiunea. Nu va elimina interacțiunea. Nu cred că va fi o balanță între ele. Sau cred că în balanță, de fapt, vor fi bine. Da. Chiar dacă nu vor fi în mod egal. Vor fi în mod egal. Categoric vor oscila, depinde și de domeniu. De domeniu, de preferințe, de vârsta participanților. Sunt multe criterii care pot înclina balanța către, spre exemplu, training în sală sau training în online. Așa că ne apropiem de final, am putea să vorbim ore întregi, dar trebuie să comprimăm cumva timpul. Din punctul ăsta de vedere al comunicării, din experiența ta profesională, ca om, să fii mai actual din experiența ta din timpul pandemiei, ce le recomanzi oamenilor să facă, oamenilor tuturor, mă refer din toate perspectivele și tuturor categoriilor de oameni, ce le recomanzi din punct de vedere al comunicării să urmeze în aceste momente să le fie mai bine pe viitor? O să spun ce m-a ajutat pe mine. Cel mai bine, de exemplu. Asta pot să spun. Cel mai important lucru pentru mine a fost să reduc îngrijorările față de viitor. Deci, practic, comunicarea cu mine însumi. Foarte bun asta. În momentul în care am reușit asta, prin diverse tehnici, așa cum spuneam, au apărut și manifestările în exterior. Am început să văd oportunități și să mă comport constructiv. Altminteri, deci, practic, punctul de plecare și cheie este să oprești îngrijorările. Dacă poți. Dacă poți, sau cât mai puțin. Da. Că asta până la urmă lansezi și în univers. Da. Te vede de acolo și zice, uite, el e pozitiv. El are. Da. Și încă ceva, nu sunt adeptul gândirii pozitive dusă la extrem, pentru că realitatea ne arată că lucrurile nu sunt întotdeauna roz. În schimb, sunt adeptul gândirii responsabile, adică prima întrebare pe care mi-o pun în fața unei situații problematice este ce pot să fac eu aici? Asta ca să le dăm un exemplu concret, ar fi, mi-am pierdut jobul, adică luăm o extremă, adică asta e o extremă, mi-am pierdut jobul, ce mă fac? Aoleu, nu o să-mi fie bine, o gândire. Asta este lamentare. Dacă, de exemplu, spunem, hei, nu, că eu am citit undeva că totul e pozitiv și trebuie să fiu. E o desprindere de realitate. De fapt, realizezi, ca să stai în echilibru, atunci în momentul ăla realizezi că ai pierdut jobul, realizezi că nu e bine, dar realizezi totodată că nu trebuie să sapi groapa să cazi în ea. Prin realizarea situației că nu e bine, unde tu devii conștient și matur în fața lumii în care trăiești, îți rupi pisica în două, iei taurul de coarne, să zic două așa, una după alta expresii, și mergi mai departe.
văzând în viața ta și din punct de vedere profesional calitățile tale și cum să te reinventezi. Adică pe fundamentul situației neplăcute creezi o stare pozitivă și te lansezi puternic în piață, te reinventezi, te restructurezi, te duci la cursuri, ai o grămadă de variante acum online prin care să poți să înveți noțiuni noi și dintr-un curs și 5% dacă e ceva. 5% dintr-un curs, 5% din celălalt curs, 20 de cursuri faci un întreg pentru tine. Așa. Și atunci te duci mai departe și spargi gheața. Așa Deci asta ar fi un element pe care tu îl pui important de a lăsa grijile totuși și gândirea asta De ce? full negativistă. Ca să fiu capabil să acționez. Pentru că până la urmă să faci este cheia. Să te lamentezi Nu e nicio soluție. Să faci. Iar gândurile care stau în spatele acțiunilor sunt mai degrabă gânduri responsabile decât anxietate. Ce pot eu să fac acum? Da. Sorin, încheiem emisiunea. Vreau să te întreb așa pe ultimele minute. Mai ai tu ceva să ne adaugi, să ne zici? Ca și concluzie? În lipsa comunicării, lucrurile nu au cum să ajungă la performanță. Și aici mă refer atât în mediul de business cât și în mediul personal. Comunicarea e atât de vastă și are atât de multe aspecte încât chiar merită să te oprești, să te apleci un pic și să studiezi, să înveți despre ea, să citești foarte mult, să te interesezi, să experimentezi diverse fațete ale comunicării. Pentru că, așa cum spuneam, rezultatele în lipsa stăpânirii artei comunicării și relaționării cu ceilalți apar mai greu. Practic, nu ai cum să atingi the best version of yourself. Dacă nu te duci într-acolo prin studiu, prin a te descoperi pe tine și apoi lucruri care te pot ajuta să te manifesti în legătură cu ceilalți la un nivel superior, e mai greu să ajungi la the best version of yourself. Da. Sorin, îți mulțumesc mult de tot pentru prezență. Prima emisiune de acest gen este un educational vlog. Vreau să mă axez foarte mult pe chestia asta și prin experiența oamenilor pe care îi cunosc, e păcat sau să nu învățăm unii de la ceilalți, să realizăm că cu cât știi mai multe, cu atât știi mai puține și deja abia atunci ne îndreptăm către scara aia a evoluției noastre, pentru că oricum nu vom putea să acoperim toate învățăturile și informațiile în viața asta, dar să fim cât mai buni, să rămânem echilibrați, să avem o comunicare bună, cât mai bună, să ne adaptăm, să ne reinventăm, să mergem mai departe și trebuie să fim puternici până la urmă. Așa e. Îți mulțumesc mult de tot. Am fost cu Sorin Feroiu, master trainer, un om cu experiență de peste 20 de ani în domeniul trainingului. Sper că v-a plăcut episodul nostru. Lăsați în secțiunea de comentarii părerile voastre și întrebări la care probabil că o să vă răspundem direct și eu, dar și Sorin totodată. Și ne vedem în următorul episod cu un alt invitat care probabil că ne va dezbate sau ne va povesti despre experiențele lui personale sub acest subiect al comunicării. Vom ataca puncte de vedere tot ale comunicării în următorul episod. La revedere! O zi bună!